Mr. Răzi și am revenit cu un tutorial. În acest tutorial vă arăt o ușă cu pistoane, 3x2. Sunt în confă cu Sam MC. Adică mâncă ceasul de bine. Și un bloc de construcție și atât. Facem felul acesta. 2, 3, 4. Așa. Acum facem așa. Cu altfel de scăriță. Ha? Tic, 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 tic. Și așa cum merge. Facem în felul următor. Răzi, Da. ai văzut concursul ăla de la mine pe canal? Ăla care se fanii pe cine să aleagă a conducător al canalului. De mine și colegul meu de filmat, adică Eric. Pe tine. Pe tine. Vedeți, scrie în comentarii. Eu știu că pe tine te aleg. Pe mine nu mă interesează cine câștigă. Doar să câștigi tu. Dar nu te interesează cine câștigă, doar să câștigi tu. Da. Foarte interesant. Nu una, nu două, ci două. Deci nu un vot, nu două, ci două voturi. Mersi mult. Și gata, uite. Și gata treaba. Acum să stupăm toată bucănia asta. Și mă scapă la baie, da. Să-l ține. Îl ține forța minune. Ai, mă, tot greșesc. Ce dracu mă găsesc eu astea? Ce cauți? Nimica. Cocoșile sau ce ai mâncat acolo? Nu. Am mâncat hot dog. Am și avut o cocoș, am mâncat hot și dog. Hot. Nu legat. Deci, vă rog să nu mai dați like sau subscribe, să vă dezabonați la canalul lui că mănâncă câini. Ce mă, taci mă din gură. Nici n-am vreun fan de-al tău care să... Ba da. Da? Da. Care? Au intrat și Eric. Bă, Eric, The Evil MC, adică nu cred că like, și el are mulți abonați. Cine? The Evil, nu știu. The Evil? Nu l-am. Am similar, dar nu de Evil. Oprește-te, mă, stai să dau să mai încet la videoclipul ăsta. Și gata, am terminat ușa, eu sunt Mr. Răzi și am atât cu acest